Glumesc. Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un episod de Minecraft. Să știți. Stai, sunt unde trebuie? Da, ești unde trebuie. Ok, perfect. Ia-ți skin. Asta l-am și eu. Ce mă n-ai cu... Bă, stai puțin, mi-a dat skin-ul tău. Ia-ți mine. De ce mereu că nu mai juc în viața mea cu tine? Îmi pune skin-ul tău. Ce? Alien Z... Mamă, e din noi! Da, știu. Aș mecherii, Gabi. Mă rog, nu citim astea. Ceva pe aici ce e important. Na, sunt aceleași lucruri. What? Deci, astăzi jucăm Super Update 2 Mega Dropper. Mega stil. Okay. Bă, ce a apărut ce a apărut pe ecran? Eu am apăsat. Bă. What? Nu, să-ți apără și ție. Uite. Nu, că nu-i de noi. Hai, mai departe. Ce se întâmplă? E horror. Da, știu. Save your spawn point. Ce scrie? Nu știu, pune și tu spawn point-ul acolo. Unde? Și intrăm pe Turtle Town. Aici? Da, dă-i. Și vin aici pe Turtle Town. E bugăită harta. Bă, că trebuie să ne uităm. Asta e easy. Mersi. Mor! Mamă, l-am făcut din greșeală. Mă, stai că am render distance-ul foarte mic. Mamă, ce aproape erai de fail, ai văzut? Da. Stai că să moră Bibi, deci... Primul care ajunge câștigă. Unde? Cred că ajunge înaintea mea, nu? Diamant! Al meu diamantul. Ce? E la tine. Era pe jos. Nu l-ai luat. O, bă, că n-am vrut să dau în tine. Îmi păstrez diamantul la save. Bă! Am câștigat. You win! Disco Cameleonic. Is the next map. Mamă! Stai, asta e un pic creepy. Oh my god! Aici nu mai împingi. Upsi, nu. Satana! Bă, vezi cum vorbești. Faci un dinozat. Drept în față. Cred. Disco Cameleonic. Pare. Dar nu te... Ia stai, nu te arunca, că te să pune... Stai că umblu pe la setări să văd dacă pot să văd mai în jos. Stai că mie nici nu mi s-au încărcat blocurile. Gata, mi s-au încărcat și blocurile. Game. Bă, deci mic a fost aia. Salutare tuturor! Glumeam. Salutare tuturor, bine m-am regăsit la un episod și... Stai. Am uitat că filmez. Ce prost sunt. Știu. Dacă toți sunteți aici, nu uitați să apăsați butonașul. Fovul. Ce? Aoleu, nu vreau. Gabi, Voilà. am câștigat. Am câștigat. Super update. Nu. Render distance. 12 ceampuri. Nu. Ce faci, mă? Folosește hack, Gabi. Corect, de unde știai? Așa. Nu, prea e nasoală. Dacă scriu aici ceva, mi-au copii? Da. Ei, bă, tu de ce spargi? Aleu și eu pot. Stai puțin că e lag mare cu geancurile astea. Vrei să scriu pot? Eu reușesc? Video. Ți-am zis că reușesc. Stai să mă duc la geancuri. Fac pe 5 geancuri, că e prea mare lagul. Ce e ăla geancuri? Am și o lag? Uite-te. Păi nu, dar nu mai văd nimic până jos. Gabi, Ești prost?
Zi. O, bă, că trebuie să facem o hartă aici. Dacă mă împing, nu mai joc cu tine. Pa. Ce prost. Bă, da, trebuie să piși pe ele albastre. Bă, tu unde te duci? Trebuie să pun înapoi pe 9 ceancuri, că nu pot așa. Nu pleca. Eu pe câte ceancuri le am oare? Pe 9 ai. Nu. Dai seama dacă noi nu putem să trecem de al doilea nivel. Dar apoi de al treilea. Undeva picioase să fie. Am descoperit Bă, unde uite să ce la mergi. pișoc eu. De ce? Pune-mi și mie. Nu, că eu nu stau așa, stai ci. Pune-mi mie. Du-te la settings, du-te la video. Deci nu Bibi. Și du-te la foc. Eu nu pun înapoi când îl aveam. La video și FOV. Da, foc. Unde e FOV? Zi. La FOV! Și dau și... Dai pe 0. E sigur? Sigur. Eu cum mai bine așa. Mamă, ce rău e jocul ăsta. A? Ce rău e jocul ăsta. De ce? Ce rău e jocul ăsta. Adică? Să vezi tu dacă ajungi jos de tot. Mamă, deci e malefic. Stai să mi-o dezactivez și eu. Am spart o bucată de... Dar nu mai contează, am pus pe loc. Bă, e prea rău jocul ăsta, nu mai pot. Motiv. Nu mai da. Stăteai pe preșul ăla și mai enervai. Îl dau pe 70. Bă, mi se pare mie să merg mai repede. Ți se pare, cred. De uite la mine cum merg. La fel. Nu merg. La fel că am pe 70 setată. Unde ești? Uite-am... 2. Da. Dar nu știu câte de te duci în jos până ajungi jos de tot unde nu mai sunt găuri. Eu cred că sunt 3. Dar la fel cred că sunt și 2. Da, ia uite la mine. Vrei să trecem de partea asta? Nu, ia uite, Ce Gabi. care? Uite ce repede merg. Păi tu ești aici? Uite. Doar ți se pare. Stai să mă dau pe 60. Tu ai trecut de asta? Nu. Eu nu trec, frate, eu mă chinui până la capăt. Deci mie nu mi s-a încărcat apa asta la timp să văd unde să cad. Lasă că acum știu eu cum să o fac. Știu eu cum să te fac harte. Știu eu cum să te fac. Păi dar nu știe Gabi? Păi dar nu știe el? Uite-o, apă! Uite apa! Știu eu să te fac! Nu știi, Edi! De ce mă copiezi? Toată lumea dislike. Nu, toată lumea like. Da, bule. Dar mie nu mi se încarcă apa aia la timp. Da. Eu trec de levelul ăsta, că până acum l-aș fi făcut dacă nu s-ar fi încărcat hapa. Hapa. Da, l-am făcut! L-ai făcut și ai murit. De unde știi că am murit? Pentru că scrie în chat. Era să zic eu ceva. Zi, te provoc. Ai trecut de Îți dau fapt? 10 lei dacă zici. Maf. Uc, mă. Bă, taci! Am pus mai multe găuri cu apă. Ia, Uite aici. zi un colț. Niciun colț. Nu un colț, dar că fix lângă colț. Mersi de diamant. Mă lasă și mie.
Ui! Unde? Mă duc la level 3. Nu mai vrei. Ah. Uite! Uite ce mă oftic, fraților. Nu, asta e grea. Păcat că n-am GTA, că aș filma un GTA acum. Păcat că nu mai joc Minecraft. Că nu-mi place harta. Bă, E de căcat harta asta. frate, las-o. Bag ceva în ea de hartă. Gabi, nu ieși, că iar opresc filmarea din greșeală. Next level, boy. Next level, boy. Stai. Deci dacă tu de aia nu poți să treci, e clar de faza. Ia telecomanda. Mai bine te dai, Gabi. Fraților, scuzați-mă, dar nu. Chiar nu pot. Yes, or no? No. A, pe te sărit de levelul ăla. Dacă e prea de enervant. Mă duc pe da sau pe nu? Du-te pe nu. Pe ce te-ai dus? E prea easy harta. Dar pe ce te-ai dus? Mă duc pe nu. Sunt întrebări. The leader of Goodness. Autobots is Optimus Prime. Yes! Unde ies? Unde ies? Aia verde. Vezi că a doua e nu, a treia e da. The leader of the Autobots is Optimus Prime. Yes! Este. Yes. Mamă, ce întrebare mi-a pus și mie. Bă, îl pune aici diamantul? Bă, uite, mi-ai furat diamantul. Îl pune aici? Uite-te. Mamă, sunt mai multe întrebări. La cât ești? The square root of A câta ești? 9 is 4. E yes. Știu. Gabi, unde o Mai pun? puțin. Nesuferitule. Unde îl pun? În primul cer. Deci prima e yes, a doua e nu. Ok, am înțeles. Și a treia e nu. Sunt doar două întrebări. Mamă, ce... Nu, mă, Yes! tu știi ce grea e asta? Trebuie să piși la perfect. Ție. Dar cred că sunt multe întrebări. Do you like this map? Da, îmi place harta, de ce mă întrebi? Nu știi diamant? Am 3 diamante. Bă, De unde ai tu 2 diamante? Gabi, bă, du-te la asta. Nu, Gabi, bă, Am picat. e hartă de aia. Bine, te las pe tine să joci, stau AFK aici. Nu Bă, mai joc. mă, Gabi, nu fi pufi, că-te... Vreau o hartă de bătaie. Ufli, deci dă una, te desufli. N-am comenzi, fuck. Silver spawn point. Bă, tu unde te-ai dus? Sar în gura unui dragon. Hâț. Johnule. Hâț. Bă! Ce? 24 de karate. Au Aminelele mele. Toate țoalele. 24 de karate. Nu, baby! Aminelele mele.
fac apă. A, păi de ce de la levelul meu? Mamă, ce greu e! Nu e greu. Eu știu să-l fac. Mamă, trebuie să mă duc puțin mai în față. Eu mă duc la al doilea level. Când cea mai copilă Gabi! lume dacă nu pleci de aici. Bă, A, îți urez noroc atunci. bă. You're dead. Bă, dar pe tine ce te respawnează aici? Ah. Că se șmecher. Mă duc la al doilea level, ce mai șmecher. Fix! De ce n-am așteptat să se încarce toate blocurile? Asta e că am uitat că filmez. Pe mine m-a teleportat la levelul tău. Hai că e ușor. Fix în gaură. Ce ți-am zis? Am văzut două găuri. Diamante. Diamante. Mega topi. Sigur ai făcut-o? A, nu știu ce să faci cu alea. Parcă tu știi. Eu știu. Ce să faci? Nu zic. Bă, m-a băgat într-o cameră. Bă, n-aveam jumătate de dragon încărcat. E de să sar... Mamă, ce fată frumoasă. Eu fac pe asta cu dragonul, ca asta e grea. Uite ce fată frumoasă. Dacă faci pe asta cu dragonul, îți dau 10 lei. Bine. Dar să o faci înaintea mea. Bine. Dacă nu faci înaintea mea, nu-ți dau niciun 10 lei. E vorba despre 10 lei, băiatul meu. 10 lei, 10 lei, 10 lei. 10 Dar nu lei. că tu nu-mi dai. Te știu eu, Gabi. Bă, Bă, uite gaură! Cum ai zburat de aici de repede? Ce prost ești. De cum se aude? Bă, n-ai voie să te duci înainte mea. Bă, cacarosul. Gabi, Ce? dă 10 lei! Dă 10 lei! Eu nu te-am văzut că ai făcut-o. Gabi, dă 10 lei! Am dovadă pe filmare. Avem de ce precizate. Dă bani, bă! Mă duc înainte la următorul level. Bă! Eu l-am făcut și pe al doilea. Ce? Bă, nu mai da, bă! Păi dar ce te pui așa în fața mea? Bă, unde te duci? Am greșit levelul. Eu am văzut ce e aici. În care te-ai dus? Cum se cheamă? Mă duc în asta. M-am dus într-o una Rainbow. Eu sunt pe Cyber Comet. Mi-am luat bani. Iese! Am level 258. Gabi, dacă vii pe asta, nu o să reușești în Ai făcut din prima, nu? Da. Pe asta nu o vei face în viața ta, îți promit eu. Pe aia ce fac? Hai să intrăm în amândoi. Prima. Aia cu Rainbow. Rainbow Rush. Intră în asta, că e o gagică frumoasă. Dacă asta mai era frumoasă. Să mă Easy! Am văzut cum trebuie făcută să... Hai, cum se mai încarcă blocurile dacă mergi în ceva. față. Te conduc eu. Îți. Cazi, mori. Vă zic, nu uitați să apăsați butonul de like
subscribe și abonați la Gabi YouTube. Bă. N-am vrut. Bă, fi. Eu de-abia am intrat pe hartă, eu n-am nici blocurile încărcate. Nici eu. Bă, eram pe crouch. Shift. Sunt obișnuit, fraților, cu Fortnite. Crouch, nu știu. Nu mă joc. A, bă. Main menu și quit. Ha, mă, că e ușoară harta. Dar nu știm noi să facem. Păi, să știi că e prea ușoară. Știu. Dă-i. Da, mă, stai bloc. Mie mi se duce prea în față. Și mie. Next mapă. Check. Girls power. Hai pe aia. Dig double. Și că girl... L-am vrut. Uite, ia stai pe shift să vezi cât o cazi. Ce chestia aia. Trebuie să vezi că eu fac din prima. Ciuperca am vieții. Vezi că e o ciupercă. Vezi unde e aia? Fix în mijloc, am văzut și eu. Fetița. Vezi că era să dau direct pun în cap. Floarea vieții. Mai joci? Mă duc să caut hărți. Pune o pauză. Stai că pune o pauză, că tu ai Pune. Filmăm de 21 de minute.